zona asta e cea mai populară pentru turiști. În spate are și cel mai bine conservat palat roman din lume, practic. O să vedeți un sfinx adus de împăratul Diocletian din Egipt, care are peste 3000 de ani vechime. Dacă vreți să vedeți primele emoji-uri ale omenirii, veniți aici. Deci iar urcăm pe niște scări înguste. Mi s-a atras atenția că străzile pe aici și clădirile arată ca și cum ai fi în Veneția. Al 8-lea an de când se face show și la deschidere vine televiziunea și filmează. Haideți să mergem la piață. Mergem în cea mai veche piață din zonă de aici. Să nu mâncăm aici pentru că foarte multe dintre locații nu au recenzii bune. Acum, sincer, dacă și aici au prețurile localurilor din piața San Marco, mai bine o luăm la fugă și nu ne mai întoarcem. Dacă vă plac filmulețele noastre, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, este gratis, iar pe noi ne ajută foarte mult. Bună, ne place Croația, așa că am hotărât să mai facem un vlog din Croația. De data asta suntem în orașul Split. Avem un itinerariu foarte important astăzi, așa că stați cu noi să-l descoperim împreună. Prima oprire a noastră e pe strada lor, pe faleza lor, cum să zice, se numește Riva Promenade și cam zona asta e cea mai populară pentru turiști. În spate are și cel mai bine conservat palat roman din lume, practic, palatul lui Diocletian. Să mergem și noi mai încolo să ne uităm, dar momentan suntem pe Riva și vreau să trec așa să vă arăt ce se întâmplă aici. Partea din spate acolo e parcare, unde puteți parca dacă veniți cu mașina. E o zonă de parcare, nu e foarte mare, dar sunt câteva locuri de parcare. Terase pe stânga, pe dreapta, puteți face și excursii cu barca, văd tot felul de oameni care vând bilete. Și acolo văd niște chioșcuri și mai în față tot e plin de chioșcuri de unde puteți face excursii cu barca. Cam peste tot sunt, am văzut pe partea de apă. Și apoi aici plin de terase. Efectiv, terasele încep în partea aia și se tot duc până la vale. Am găsit și noi intrare aici în palat, aici și așa. Mamă, deci nu mai văd nimic aici cu ochelari de soare. Știți în ce direcție? Că eu nu. Am intrat în palat și sunt ruine, stânga, dreapta, tunele, toate nebuniile. Aveți opțiunea să vă luați bilet, să vizitați muzeul. Nu știu, anumite zone ale palatului se pot vizita oricum gratis, dar anumite zone sunt cu bilet. Am văzut că costă 8 euro. Să vă dăm un tips bun. Dacă vreți să vedeți beciurile sau tunelurile astea aici, nu prea are rost să vă luați bilet, e 8 euro, dar intrați un pic stânga, un pic dreapta și cam ați văzut tot. Adică nu e nimic, e un pic amenajat acolo, dar nu e nimic diferit acolo în stânga sau în dreapta față de ce e aici pe culoarul ăsta. Adică tot tuneluri sunt, tot aceeași piatră, tot aceeași nebunie, deci da, concluzia e că nu merită partea aia. Acum mergem mai încolo să vedem și noi ce. Palatul ăsta a fost construit în secolul sau la începutul secolului IV după Hristos. A fost construit de împăratul Diocletian, care de fapt este și primul împărat care s-a retras de bunăvoie de la putere și a fost casa lui de vacanță sau casa lui de după pensionare. Palatul a fost gigant. Inițial a avut undeva la 200 de metri lungime, 200 de metri lățime, iar apoi imediat după declinul Imperiului Roman a fost folosit de locuitorii zonei, care s-au mutat practic în interiorul, pentru că aveau ziduri, îi protejau, s-au mutat în interiorul palatului și au construit cei la rândul lor pe diferite secțiuni, case și așa mai departe. Și probabil din cauza asta s-a și conservat așa de bine. După ce treceți prin partea de tuneluri, o să ieșiți în un fel de curte interioară care dă practic și spre interiorul orașului și vă aduce în fața catedralei, iar imediat în partea dreaptă, cum intrați în catedrală, o să vedeți
un sfinx adus de împăratul Diocletian din Egipt, care are peste 3000 de ani vechime. Are undeva la 2,5 metri lungime și pe partea de mijloc, unde vedeți ruptura aia, a căzut din arcadă, de sus a căzut o piatră care efectiv l-a tăiat în două. Biletele pentru catedrală și pentru turnul catedralei sunt aici. Sunt anumite combinații pe care le puteți, combo tickets, deci combo ticket cu 12 euro puteți lua catedrala, turnul și treasury. Mai e cu 13 euro catedrala Baptizerii, Temple of Jupiter, că nenea asta se credea urmașul lui Jupiter, Diocletian, se credea și el un zeu. Locația asta, adică locul, a fost căutat de foarte mulți arhitecți să-i numim așa, din Evul Mediu și scholars care studiau arhitectura și în special arhitectura romană, pentru că mausoleumul din spate e cea mai bine conservată clădire efectiv romană din secolul IV, dar cea mai conservată clădire din secolul IV. Cum sunt susținuți pereți ăștia aici cu schelele astea. Am hotărât să mergem la prima, care e Baptizerii asta și... Oh, ce bine arată și restaurantul aici. Deci pe strada asta mai multe restaurante și magazine de suveniruri. Asta e Baptizeria. Asta e și templul lui Jupiter, mă. Da, ăsta e templul lui Jupiter. Împăratul Diocletian se credea urmașul lui Jupiter și aici veneau oamenii, că se întâlneau cu el și efectiv îi pupau roba. Dacă te uiți pe partea de sus, alea sunt de pe vremea lui, din secolul IV. Sunt printre puținele clădiri din perioada romană care au acoperișul intact sau tavanul intact. Aici sus, pe tavanul ăsta, sunt practic primele emojiuri ale umanității. Că vedeți, sunt diferite, sunt 64 de plăci cu diferite reacții ale fețelor umane. Nu se știe exact de ce au fost create așa, probabil, adică cel mai probabil au fost cu scop religios, dar super interesant. Dacă vreți să vedeți primele emojiuri ale omenirii, veniți aici. Ajuns în vestibulul palatului și arată super interesant că lipsește partea de sus, partea de capăt a domului. Și în momentul construcției sale a fost, sau este, mai mare decât Panteonul din Roma. Din păcate nu s-a păstrat pereții cu toate decorațiunile și așa, dar arată fain. Felul ăsta în care construiau romanii, deci cărămida e mult mai îngustă și mortarul dintre cărămizi e mult mai consistent, adică total diferit de cum zidim noi acum. Și aici sus puteți vedea și lățimea cărămizilor. Pentru că deschidea doar la ora 12 biserica, am lăsat-o un pic mai la coada turului nostru și să urcăm și în turn și să mergem și în biserică. Camera ta are thermal vision? Are thermal vision, da. Deci iar urcăm pe niște scări înguste. Biserica se deschide, catedrala, partea de catedrală se deschide la 12, dar turnul e deschis. Și am urcat în turn. Mamă, ce mici sunt. Dar e two-way system. Deci pe o parte urci, pe o parte cobori. Ceea ce e bine, chiar mă gândeam, zic cât de înguste sunt, să trebuiască să cobori pe aceleași scări. Era un pic greu. Mamă, și mai e un rând. A ieșit și soarele, gata, e frumos, mă. Splitul ne primește cu soare și cu voie bună, cu multă istorie, cu fundul lui Marius aici. Aici cred că au dat cu capul
bucata asta, cred că sunt numai urme de păr. Mamă, ce îngust e. Mai eu? Bă, da, ajungem în rai pe turnul ăsta. Hai că aici gata, e altă viață. Au nimica toată, mă. Măcar aici sunt mai prietenoase scările astea. Sunt din metal, așa altfel făcute. Un pic mai largi, poate să treacă două persoane lejer aici. Cum se zice, a few moments later. Am ajuns și noi în vârf. Pe o parte e orașul, pe cealaltă parte e mare. Da, ce-i drept, ți se deschide frumos panorama orașului de aici. Da. Aici vezi, poți să vezi zidurile, vezi? Cât ce-au mai rămas din zidurile De aici, cetății. Zidurile palatului, să zicem mai precis, se vede, da, din partea aia. Imaginează că a avut 200 de metri lungime, 200 de metri, aproximativ 200 de metri lățime. Am pornit la coborât. E puțin trafic, dar e frumos. Dar sunt faine coloanele astea. Și astea au aproape 1000 de ani, au și astea. Aoleu de capul meu. Mamă, auzi, mai simplu. Mamă, cum e aici. E pe dracu să le ia. Mamă. Bă, problema e că eu am genunchii îmbătrâniți. Tu mă filmezi pe mine, eu pe tine. Știți cum construiau romanii înainte? Bă, un stil foarte interesant. Mortar cu cărămidă. Nu ca noi, cărămidă cu mortar. Mi s-a atras atenția că străzile pe aici și clădirile arată ca și cum ai fi în Veneția. Păi, normal că arată dacă oamenii ăștia au fost sub, să nu-l numesc imperiu, că n-a fost imperiu, dar sub conducerea Veneției timp de 400-500 de ani. Venețienii prima dată au dat drumul foarte greu la zona asta, au renunțat la zona asta foarte greu. Și apoi în al doilea război mondial, din nou, Benito Mussolini chiar încercă, cred că chiar a debarcat aici să pună din nou mâna pe zona asta, dar nu l-a lăsat nenea Hitler. Ce zici, seamănă cu Veneția sau nu seamănă cu Veneția? Puțin, dar unde e apa? Bă, se zice în istoria veche că ar fi mai bine să stăm undeva pe străduțele astea lăturalnice decât pe faleză așa. Uite, asta e primăria. E primăria aici. Un marș al armatei romane în față. Nu trebuie să bați pasul cu sandalele alea pe... Foarte tare. Avem și guvernatorul, să fi în mijloc. Protejat de armată. Yes, they are faster and they walk slower. Cristina, te rog, spune-ne ce aveam picioare Diocletian. Birkenstock. Diferența așa de preț între Dubrovnik și Split. În Split am dat aproape 6 euro pe o apă și aici am dat 6 euro pe două ape, mă rog, a doua nu e apă, e ceva limonadă și două croissante. Da, e mult mai ieftin. Stai așa să se vadă aici apele și croissantele. Mâncale ar mama de croissante. Tot îmi lasă gura apă când aud cuvântul croissant. Croissant. Ne-am oprit și noi, deși nu ne e foame, ne-am oprit la Bocheria, că ni s-a recomandat și ni s-a zis că e foarte bună locația. Iar noi nu știu dacă o să mâncăm ceva, dar arată foarte bine. Și dacă vreți să o treceți pe lista voastră, mai ales pentru un lunch sau ceva, chiar și pentru dinner, arată foarte bine restaurantul și înăuntru și afară cu mese, chiar super drăguț. Și aici fiecare stradă, dacă o iei stânga-dreapta, arată super frumos, deci concluzia e simplă, e frumos și aici așa. Da, seamănă cu Veneția. Cum a zis colegul meu de drum, îi lipsește apa. Totuși am o nelămurire. Cum ajungi să iei hainele alea de pe sfoară?
Ah, da, mă, uite, scripete. Cum trăgeau ăștia berea în Italia, știi, la reclama de la Moretti. Exact așa trag și ăștia chiloții pe scripete. Ne-am oprit și noi un pic la magazinul ăsta drăguț aici. Se numește Mago și aparent Mago înseamnă măgar în limba croată și e simbolul Dalmației sau cel puțin al orașului Split. Din câte știu, când joacă echipele sau mă rog, numele, nickname-ul echipei Split sunt măgarii. Aici în piața, aici aglomerația la intrare, că e îngustă strada și toată lumea vrea să intre. Dar s-a adunat un pic de lume aici, văd și televiziune, camere, nu sunt eu singurul care filmează aici. Mamă, ăștia iau interviul lui Cezar. Bă, n-am cum să lipsesc de la interviul lui Cezar, doamne, lui Dioclețian. Cred că lui iau interviu. Da, e și cu nevastă sa. Nu spuneți la nimeni, dar m-aș băga și eu pe aici să fiu filmat și să apar pe sticlă la televiziunea croată. O dată în viață ai șansa asta. Frumoasă nevasta lui Diocletian. Da. Dar nu înțeleg ce se întâmplă. Da, ne-a spus tanti, e un show care se ține în fiecare an. Ăsta este al 8-lea an de când se face show și la deschidere vine televiziunea și filmează. Și e pentru turiști, sunt actori, la fel cum sunt cei din trup din armata romană, la fel sunt și actori care interpretează pe Diocletian și pe soția lui. Și o poză cu băieții din spate în speranța că o să-mi ia și mie interviul ăștia să devin faimos la televiziunea locală, dar pe mine nu m-au băgat în seamă. L-au luat pe băiatul din spate. Ce interviu le puteam da așa frumos, plin de lucruri nemai văzute și nemai spuse. De ce n-ai vrut să faci poză cu soldații? M-am simțit intimidat. De săbile lui sau de sabia lui? Săbile lor. Pe lângă faptul că sunt clădirile astea vechi și te duc cumva în timp, așa te fac să pășești în timp, mai au și decorul, adică e... Am ajuns în cea mai veche catedrală catolică, catedrala orașului Split, numită Sfântul Domnius, în cinstea primului bishop care a sanctificat clădirea. Inițial a fost mormântul sau mausoleumul împăratului Dioclețian. Sub podeaua bisericii au săpat și au găsit podeaua inițială a mausoleumului. Știți cum se zice? Haideți să încheiem ziua cu istoria, că ne plictisim fanii cu atâta istorie. Mergem să cumpărăm ceva, mergem la cumpărături, că acolo e altă viață, altă dinamică. Haideți să mergem la piață. Mergem în cea mai veche piață din zonă de aici. Din câte am auzit noi, funcționează din Evul Mediu. Trebuie să vedem dacă mai vând fructe din Evul Mediu sau nu. Vedem. Ceva măr vechi. Un măr vechi. Poate s-a făcut frică deja. Mușcat de alba ca zăpada. Haide. Alba. Am ieșit cumva de lângă biserică, am ieșit în afara zidurilor și de aici se văd foarte bine. Cel puțin ce a mai rămas din ele, până în capăt acolo. Și după aia se continuă prin spate, dar aici se văd foarte bine. Aici pălării, mă, că am ajuns la piață să facem cumpărări. Oare sunt din Evul Mediu pălăriile? Piață, sincer, chiar au de toate, de la haine, la produse, văd și aici din nou uleiuri de măsline, miere, cred că au și răchiu, că noi după, da, aici e zona de răchie, de pere, ce mai e, de vișine, mandarine, nuci, mamă, o întreagă colecție aici. Nu știu restul, struguri, prune, evident, una de prune. E suficientă băutură să satisfacă toate gusturile. Da, problema e că dacă veniți în piața asta să aveți din nou cash, că peste tot și la partea unde era domnul cu băuturile, cu pălincuțele, se ia numai cash. Au de toate, fructe, legume, colțunași, chiar absolut de toate găsești în piața asta. Pe partea din capăt de acolo sunt și cărnuri, am văzut o carmangerie mai jos acolo, de toate. Dacă vreți să vă faceți cumpărăturile, e locație bună.
Hai că odată în viață îți rămâne amintirea asta. Îl vezi pe Marius bând ca un boschetar pe străzile cele mai vechi piețe din lume. Se vadă ce e. E un lichior de pere. Și acum când bem trebuie acoperită, să nu ne vadă miliția. Să nu ziceți că se sacrifică doar el, mă sacrific și eu la o dușcă de răchie. Poate dacă aveam bani, am cireșe. Ai auzit, Cristina, de ce poartă cățelul papuci? Să nu-i se tocească unghiile. Apropo, sfat pentru turiști, dacă vin piața asta de aici și o iei dintr-un capăt și o faci până în celălalt capăt, dacă iei câte o cireașă de la fiecare tarabă, că ți-o dă gratis, nu mai ai nevoie să cumperi cireșe. Te-ai săturat, pentru că sunt cel puțin, am văzut vreo 15 tarabe cu cireșe. De unde ați luat țuica aia să merem să mai luăm una? Că ați băut-o ca șărpci. Și cum a fost? Foarte bună. Dar n-am apucat să beau destul. Aici am văzut că sunt mai ieftine și suvenirurile. Dacă vreți magneți de frigider, aici în piață sunt mai ieftini decât în oraș. În interiorul cetății nu era nimic sub 2,50 euro. Aici văd că astea mici sunt 1,50 euro. Mai sunt și aici cu 3, cu 3,50, dar par un pic mai ieftine decât în cetate. Am terminat cu piața, cum s-ar zice, pe ziua de astăzi. Și acum mergem să descoperim faleza orașului Split. Să vedem ce terase au, ce prețuri au. Da, mergem să verificăm ce prețuri au, ce băutură au, în primul rând, ce vinuri. Vrem să bem vinul ăla, nu mai ține minte cum se numește, un vin foarte vechi și foarte bun, specific zonei. Și risotto negru, dacă găsim, da, cred că trebuie să găsim aici, că e un dish destul de faimos. Deja acum s-a aglomerat față de dimineață când am venit noi, era mult mai liber aici pe faleză. Acum e mult mai multă lume. Foarte frumos așa, cu palmieri, îți dă un vibe de mediteranean sau vibe mediteranean. Păi e plin, de aici încep terasele și se termină în capăt de tot, deci practic toată faleza e plină de terase. Sunt ok prețurile, dar nu au black risotto. Asta nu e bine absolut deloc. Mergem la următoarea. Marius tot zice că a văzut mititei aici, dar nu cred că sunt mititei ca mititei noștri românești, dar arată cel puțin la formă. Review-uri rale, nu? Da, deci ni s-a confirmat că terasa asta de aici are review-uri nesatisfăcătoare. Ne mutăm la următoarea. Dar vedeți că din nou ajungem la concluzia mea și la recomandările primite de mine să nu mâncăm aici, pentru că foarte multe dintre locații nu au recenzii bune. Toată chestia asta se creează din cauza faptului că au flux mare de turiști și nu sunt turiști care se întorc. Dar ar trebui să conteze recenziile astea și ar trebui să nu se mai așeze lumea. Da. Trebuie să le evite, să nu încurajăm deloc chestia asta. Foarte serios în abordarea asta. A few moments later, am ajuns la concluzia că niciuna dintre terasele de aici de pe faleză nu avea ce căutam noi. Erau vreo două cu recenzii mai bune, 4,1, 4,2, dar n-aveau deloc ce vreau noi. Noi vrem black risotto ăsta cu cuttlefish. Și am zis să mergem un pic în interiorul cetății să vedem ce găsim pe aici. Cristina, unde suntem aici? Aproape în Veneția, dar nu suntem în Veneția. Aproape în Veneția, că nu știu dacă se aude pe microfon. Da, chiar, uite acolo și pe partea cu muzică și terase și așa, recrează un pic atmosfera din piața San Marco. Lipsește Palatul Dogilor și biserica, dar în rest... Acum, sincer, dacă și aici au prețurile localurilor din piața San Marco, mai bine o luăm la fugă și nu ne mai întoarcem. Pentru că mi-amintesc când am fost în Veneția, o cafea era 10 euro, cred, sau ceva de genul 8 euro în piața San Marco. Ne contrazicem pe noi, adică n-am găsit deloc locația asta pe Google. Să vedem, stăm sau nu stăm. Decizii. După multe cercetări și căutări am găsit ceva aici, în cartier, mai de cartier, așa să-l numim, se numește Conova Varoș, care avea review-uri destul de bune. Cred că dacă nu mă înșel, avea undeva la 4,4 sau 4,5 și ne-am uitat un pic și în farfuriile oamenilor și arătau bine porțiile. O să mergem și noi să mâncăm și să vedem dacă e ok sau nu. Ne-am uitat puțin la prețuri și așa am văzut că black risotto ăsta e
18 euro. Cam 18, 19, 14, 18, e ok la preț. Avem aici specialistul în vinuri, Marius, care face degustarea la vinul local recomandat. Și în sfârșit încercăm faimosul orez negru. La gust, e delicios, dar pare un pic nefiert. Dacă vreți să încercați micii croați, se numesc ceva pcici, așa. Asemănător ca ai noștri, puțin poate mai condimentați. Nu Mai puțin. Mai puțin condimentat. Mai puțin condimentați și mai tari un pic. Da, și un pic mai sărați, probabil, nu știu. Da, și un pic mai sărați. Da, sunt buni. Foarte bună mâncarea la locația asta, așa, ca la mama acasă, o recomandăm, chiar dacă farfuria nu vine fancy. Mâncarea a fost super bună și la prețuri e cam ca în oraș, acolo în cetate. Poate puțin mai ieftin. Noi am plătit 4 persoane cu 4 feluri principale și o sticlă de vin am plătit 120 de euro. Da, cam o zi. Așa, orașul în sine n-ai nevoie de mai mult de o zi ca să-l vizitezi. Doar dacă vrei să mergi să vezi ce mai e prin jur și așa, da, 2-3 zile, dar orașul în sine o zi ajunge și e foarte frumos. E mai ieftin, clar, mult mai ieftin, mai accesibil decât Dubrovnik. Până la urmă e un oraș port, care și e destul de mare. Portul și al doilea oraș ca mărime din Croația. Nouă ne-a plăcut. E super, adică atmosfera asta de mediterană, mâncare bună, voie bună, oameni super drăguți. Exact. E super frumos. E a treia oară în Croația pentru noi. De fiecare dată ne-a surprins plăcut, ne-a plăcut maxim. Cred că am vrea să ne mai întoarcem pentru cascadele din... Da, sau poate un road trip cu mașina ar fi foarte frumos. Un road trip cu mașina. Road trip în general îl faci cu mașina. În Europa, da. Un road trip în Croația să facem. Și cam asta e. Până data viitoare, nu uitați un like, share și subscribe. Și vă pupăm. Bye! Bye!